Salutare toată lumea și bine v-am găsit la primul meu episod. Astăzi eu o să vă arăt cum să vă descărcați GTA 5, adică GTA V sau Grand Theft Auto 5. Trebuie să mai întâi intrați pe Google, pe Chrome și scrieți acolo download GTA V TPB. Dați pe primul, dați și dați jos până găsiți Grand Theft Auto V PK Game. Văd că nu merge să și mai încerc o dată. Dacă nu vă merge, încercăm. Sau dacă nu vă merge ăsta, îl luați. Uite să încercăm cu ăsta. Da, e ăsta vrea. Îi dați open magneturele și o să vă dea. Uitați și voi, o să vă deschide torrentul dacă îl aveți. Așteptăm să încarce și la mine asta aici. Uitați, trebuie să aveți de montol, să avem probleme de descărcare și îi dați OK. Știu, nu e full, e doar jumate. În fine, așa, îl lăsați să descarc și eu nu o să-l descarc. Apoi îl instalați. Apoi, haideți să vă arăt. Intrați iar pe Google, scrieți așa download demon. Și să vă descărcați Demon Tools. Dați și voi aici pe un site și îi dați download. Așa, voi aici nu dați nimic pe asta, voi dați aici. Așa. Acum mi se descarcă și merge așa. Uitați. Gata. Îl instalați. Rulați setup-ul. Dați puțin. În fine, nu știu de ce facem mi se vede săgeata. Și aici dați licență gratuită. Și aici lăsați așa. Așa. Și îl instalați. Așteptăm și noi să se instaleze sau să vă mai arăt o metodă. Dacă nu vreți să-l luați pe ăla, tot după același. Să-i faceți așa, download, tot GTA V, tot TPB. Și ca să nu mai dați pe primul, dați Grand Theft Auto și dați aici, uite. Las o videoclip și dați GT Torrent pe ăsta, cred că să-l las eu. Mai bine faceți cum v-am arătat eu acum a doua metodă. Uitați, 63 GB, ăsta e full. Adică tot GTA-ul. Și că așteptăm să încarce. Îi dăm don't, apoi îi dați acolo don't install și vedeți aici. Și eu o să-i dau OK. Pui mei văd că tot așa are. O să vă zic că DT Lite are virus. Dar nu-l băgați în seamă. Pentru că așa am zis și eu și pui mei. Depinde. Da, i-am dat download. Îi dă pornește forța. Și voi o să-l lăsați să descarce. După ce s-a descărcat el, stați așa, îi mai dau de GT Torrent. Voi o să-l accesați, stați așa, îi dau ștergere la ăsta. Îi dați aici GT Torrent. Așteptați să vi se încarce aici. Ăsta. Haide, bă! Oricum nu mă grăbesc pentru că așa și o să, după ce o să deschide, să dați așa, rulați setup-ul, îl instalați și da, eu
nu o să-l instalez, eu o să-mi iau altceva, eu o să-mi iau NFS, o să fac și un tutorial mâine cu ăla, cum să-l descărcați și cam atât. Eu am fost Andrei Dumi, nu uitați de la să vă abonați dacă v-am fost de ajutor. Pa, pa!